Astăzi ne vom juca un joc din Roblox. Haideți. Acesta este Roblox, da? O să primiți, dacă vă jucați o oră, primiți 200 la oră de Roblox. Dacă vă jucați jocul ăsta, se numește Roblox Kids. Nu se numește... Dacă vreți să căutați pe Roblox să primiți peste o oră 200.000 de Robux, se cheamă 3D Infinite Robux. Așa se cheamă. Dacă vreți, eu nu mă pot obliga. Că eu mai am și animăluțe. Vedeți? Doar că pe voi la început, dacă fugiți... Likey